vă bate pe bogare, n-am Bate, Piore, nu dai și dumitat. Nu dai și dumitat. Ce bani dau, ce de bani pe băgare, nu dau cât am muncit eu și cât am făcut și cât am tras și cât am... Mai, eu știu. Mai mult ca sigur și pe urmea cealaltă, că așa că la cât am făcut... Dumita, crezi că n-am aplicat ci pe pământ? Ce spune la Scriptura? Adunați-vă comori în cer, unde molia și rugina nu le strică și unde fur nu le sapă să le furi. Bine, omule, ce cu tine aici? Sfinte Petre, vreau și eu să intru în ar. Dar crezi tu că poți? Sfinte Petre, dacă trebuie plătesc 100 am comori nenumărate. Păi de ce n-ai spus așa? Dacă ai comori nenumărate, ia să vedem cât avere ai la tine. Exact cum mă gândeam să stăteam avere. Mai caută, poate vei găsi ceva. Aleu, dar de ce am mai doi bănuți pe pământ? Aveam de video mai mult, și bani să retrec. Ei, omule, când ajungeai, doar ceea ce ai dorit în viață contează. Acestea sunt adevăratele comori cu care oricine poate intra în rai. Dar în toată viața ta n-ai dorit decât acești doi bănuți mioi sărmani care așteaptă ajutorul tău în poarta bisericii. Dacă ai fi dăruit mai mult, poate acum ai fi intrat în rai, dar așa... Părinte, nu mă duc la